Un experiment a fost realizat cu 5 maimuțe într-o cușcă. În mijlocul cuștii se afla o scară cu banane în vârf. O maimuță a încercat să se urce pe scară pentru a ajunge la banane, dar un furtun le-a stropit pe toate cu apă rece. Când o altă maimuță a încercat să se urce, au fost stropite din nou. Curând, maimuțele au învățat să nu încerce niciodată să ajungă la banane. O săptămână mai târziu, o maimuță a fost înlocuită cu una nouă. Noua maimuță, neștiind de regulă, a încercat să se urce pe scară, dar cele 4 maimuțe originale, care știau despre stropire, au ținut-o jos și au bătut-o. Curând, noua maimuță a învățat să nu se urce pe scară, deoarece celelalte maimuțe ar ataca-o, deși nu știa de stropire. În fiecare săptămână au continuat să înlocuiască maimuțele cu unele noi, până când niciuna dintre maimuțele originale nu a mai rămas. Toate maimuțele din cușcă erau noi și nu fuseseră niciodată stropite cu apă. Cu toate acestea, niciuna nu îndrăznea să se urce